Salut! Azi o să începem să jucăm un joc foarte șmecher. Și hai să jucăm cu drujba. Păi hai, play. Da, what the fuck? Da, mai dăm o dată și mai intrăm. Da. Intrăm cu o pușcă. Dacă dăm un pic mai mare. Play. Și băgăm niște romanțe. What? Ce tare. Și acum. Oh my god, i-a sărit căpălău. Back. I dăm un sniper. Oh my god. Da, e normal. Hai să luăm un sniper. Jucăm de mai multe ori. What? Ce nu mergea cu sniper? Cred că stai mai mișcat. Hai luăm ăsta. Hai să luăm tot ăsta. What the fuck? Ready. Băi, frate, eu nu vreau să-i dau acolo. Fiți atenți. Cap mort. Da, nu înțeleg jocul ăsta. Site-ul se numește Y8. Dacă vreți să intrați și voi. Da, nu găsesc un joc. Da, mai am eu un joc preferat. Da, uite aici. Cât prima și 2 minute. I sensor Copper Game. Copper Game. Crazy Monkey. Single player. Butoanele astea sunt. Și cu shot. Shotul e slash. Bomba. Așa. Da, așteptăm să vină zombie. Zombies. Deja a venit. Ce va fi o mare explozie. Șmecher jocul, puteți să jucați și în doi. Pistol for play. Da, parcă după asta, dar încă nu mi-am venit. Fiți atenți, vreți să vedeți cum mor eu? Sau cum o să moară zombie? Momentul vă trebuie să joc cu pistol. Nu vreau de la cușor. Asta e un dracușor ăsta roșu. Au mă de acum.
efectiv, eu mor eu acum. Bravo, boss, bravo. Hai, mai omoară. Bă, că ăsta nu prea vrea să moară. Gata, bă. Eu am jucat cu Alex ăsta. Sunt doi de Alex, deci... Nu am ce să zic. Nu. Am Uzi. Văd cum bucăți. Acum stă joc. Hai bă, joc cu Uzi acum. Uzi. E după scor aici. Zomba lui. Nu-mi place de tine. Mai ales de așa ceva. În viață nu vreau să te văd. Da, puteți să jucați și multiplayer. Bine, adică să vină un prieten la voi să jucați pe calculator. Shotgun. Am shotgun. Vreți să vedeți când trage shotgun-ul? Yes. Oh my god. Sta tragendo. Dracu fă după mine, Tu trebuie să mori. Să vedem cât high score până să facem. Trei păstori se întâlniră. Bum, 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 bum. Trebuie să mai tac jocul. Bă, dar n-a primit shotgun. Rapid use it. Barrelless. Yeah. Oh my. Efectiv, eu vreau dacă eu oh my fucking hell. Să dau cu shot. Hai, veni după. Ah, am grenadă.
Sunt doi. Bă, nu. Nu mă dă, bă, nini. Bă, dar vin în ambele părți. Și sunt doi. Nu-mi place, nu-mi place de tine. De să văd și cât am filmat. Hai să mai jucăm un pic. Își vine ăla după mine. Bă, dar nu știu butoane. Uite-le așa. Îți dau cu grenade. Grenade! Ca să-i rup. Uite. Barres. Oh my fucking hell. Da, am încercat și voi jocul că ești mecher. Sad score. Bine, parcă suntem. Până cu 45. What the fuck? Bun, și cam atât cu acest episod. Nu uitați să-mi dați cât mai multe like-uri. Nu ezitați să dați cât mai multe like-uri.